stradă. Nu se poate partea cealaltă. Când la dânsul e în față. Doamna, stradă merg la și Lăsați-mă pășează. Așa, uite comunicații. Ce asta? Nu dați macaroni jos, domn președinte, n-ați de primească. Ca să facă ceva. Mai sus, mai sus. Bună ziua! Mulțumim că ați dat un verde invitației noastre aici. De cine am venit astăzi aici? Pentru că în campania electorală, dar și mult până la ea, în presă se vehicula foarte, foarte mult cu informații despre veridicitatea declarațiilor de avere a actualului președinte, domnul Igor Dodon. După alegere, acest subiect a fost dat uitării, dar echipa PAS Youth, tinerii și cred că întreaga societate crede că un președinte trebuie să fie integru și un președinte trebuie să fie incoruptibil. Iar un element esențial în integritatea unui președinte este independența lui financiară. Dacă el nu se poate asigura financiar, dacă el este nevoit să recurgă la obținerea fondurilor, beneficiilor sau oricăror sume de bani de la persoane necunoscute pentru favoruri, la fel, necunoscute sau neidentificate, aceasta direct poate afecta capacitatea tuturor demnitarilor de stat și în special a președintelui de a influența mersul în țară, de a influența implementarea reformelor, de a influența capacitatea președintelui de a lucra în numele poporului. De aceea noi suntem astăzi aici. Noi credem că mai bine cetățenii să ajute președintele, mai bine cetățenii să fie cei care îi vin în ajutor și am adus un mic simbol, un set de paste făinoase, de tăiței. Este un simbol pentru că dumnealui cu atâta pledorii le împărțea metaforic în campania electorală încât noi am decis să le întoarcem înapoi. Și pe lângă acest lucru să îi cerem să-și declare veniturile și cheltuielile. Veniturile pentru că este o procedură obligatorie pentru un demnitar de stat și cheltuielile pentru că domnul Dodon are cheltuieli, doar cele publice despre care noi cunoaștem, mult mai mari decât veniturile sale. Mult mai mari. La nivel de zeci, sute de mii de lei. Și de această dată noi nu vom accepta scuza că este finanțat, ajutat de părinți. Sumele sunt mult prea exorbitante. Domnul Dodon în campania electorală public a subsemnat sub declarația de integritate, care spune că dacă el, unul din punctele acestei declarații spune că dumnealui, în cazul în care a obținut averi sau surse financiare din altele decât cele declarate, trebuie să-și dea demisia. Astăzi noi venim să-l întrebăm de unde sunt sursele financiare cu care dumnealui își acoperă deficitul în bugetul său și a familiei sale. Să-l ajutăm cu ceva produse alimentare, ceva mai specific, niște produse pe care el le-a tirajat în campanie în cantități enorme. Dar vorbind la modul serios, vrem să atragem atenția la faptul că un președinte, un exemplu în stat trebuie în primul rând să fie integru, să-și declare toate veniturile și cheltuielile, astfel încât ele să corespundă, iar în cazul în care este finanțat din alte surse decât cele de stat, atunci este o încălcare foarte gravă, pentru că un președinte finanțat din alte surse lucrează pentru altcineva decât pentru popor. Dar credeți că ia din alte surse bani, adică nu declară toți banii, nu a declarat sau cum? Da, cu siguranță avem suspiciuni că domnul Dodon în declarația sa de avere din 2015 a exclus sume enorme de bani pe care nu le-a inclus în una dintre liniile bugetare sau liniile de venit. Adică cum? De unde ar proveni banii? Nu știu, putem doar să presupunem, sunt foarte multe speculații și în presă, nu putem să dăm un răspuns, dar de aceea și vrem să aflăm de unde sunt acești bani. Mă numesc Artur Mija.
Mersi. Ce faceți? De ce nu are presa acces? Că așa ai decis dumneata. De când am venit o doamnă așa e... Ce rușinos. Dar cum v-am venit? N-am avut onoarea să trecem mai departe de punctul de pază, dar le-am lăsat aparent unei persoane din Serviciul Protecție și Pază de Stat. Sperăm să ajungă la domnul Dodon cu adevărat. Vedem. Așa. Adrian Bunțel, membru echipei și Dan Perciun. Dan Perciun, președinte organizației. Domnul Vladimir Bolea, președinte Organizației Teritoriale Chișinău-Pas. Adrian. Vă mulțumim că ați venit. Mulțumim că ați venit.